Aș vrea să deschidem cuvântul Domnului. La Genesa, capitolul 12, vom citi primele 9 versete. Genesa 12, pagina Bibliei, traducerea Cornilescu, 12. Să ascultăm cuvântul Domnului. Domnul zisese lui Avram: ieși din țara ta, din rudenia ta și din casa tatălui tău și vino în țara pe care ți-o voi arăta. Voi face din tine un neam mare și te voi binecuvânta. Îți voi face un nume mare și vei fi o binecuvântare. Voi binecuvânta pe cei ce te vor binecuvânta și voi blestema pe cei ce te vor blestema. Și toate familiile pământului vor fi binecuvântate în tine. Avram a plecat, cum îi spusese Domnul, și a plecat și Lot împreună cu el. Avram avea 75 de ani când a ieșit din Haran. Avram a luat pe Sarai, nevastă sa, și pe Lot, fiul fratelui său, împreună cu toate averile pe care le strânseseră și cu toate slugile pe care le câștigaseră în Haran. Au plecat în țara Canaan și au ajuns în țara Canaan. Avram a străbătut țara până la locul numit Sihem, până la stejarul lui More. Cananiții erau atunci în țară. Domnul s-a arătat lui Avram și i-a zis: toată țara aceasta o voi da seminției tale. Și Avram a zidit acolo un altar Domnului care îi se arătase. De acolo a pornit spre munte, l-a răsărit de Betel și și-a întins cortul, având Betelul l-a apus și Ai l-a răsărit. A zidit și acolo un altar Domnului și a chemat numele Domnului. Avram și-a urmat drumul, înaintând mereu spre miază zi. Amin. Vă rog să reocupați locurile. Pentru că la începutul anului mi-am propus ca în fiecare lună, fiind anul familiei, în fiecare lună să am o predică despre familie, într-o serie pe care am intitulat-o Familiile Bibliei. Am ales ca astăzi să fie, de fapt, duminica în care să vorbesc despre familie, mai ales că este și 8 martie și cred că se potrivește tare bine și apoi vor urma și sărbătorile. Și m-am gândit să mă opresc în dreptul unei familii pe care o cunoaștem așa de bine din Biblie, Avram și Sara. Am și o poză a lor, călători, ieșind din Haran, mergând înspre Egipt. Așa ca să ne dăm oarecum seama cam cum mergeau familiile pe vremea aceea. N-aveau nici mașini, nici aer condiționat. Mergeau pe jos sau călare pe un măgar. Am ales familia aceasta pentru că este o familie deosebită. Am ales familia aceasta pentru că despre Avram ni se spune că este omul care este modelul neprihănirii, iar despre Sara ni se spune că a fost într-adevăr o femeie deosebită, o femeie a credinței. Și Apostolul Petru, când se adresează femeilor, spune: fiicele ei v-ați făcut voi. Deci amândoi sunt niște modeli ai neprihănirii și la prima vedere ni se pare că au avut o căsnicie perfectă, dar nu a fost așa. A avut o căsnicie defectă, nu perfectă, o viață plină de provocări neprevăzute, cu unele probleme cu care și noi ne putem identifica, cu unele, nu cu toate. Titlul predicii mele din această dimineață se numește Drumul familiei spre neprihănire. Drumul familiei spre neprihănire. Și aș vrea să medităm puțin la acest cuplu și să putem să extragem câteva principii pentru familiile noastre, pentru noi, pentru viața noastră. Pentru că toți suntem în drumul acesta spre neprihănire. Bineînțeles, avem neprihănirea lui Hristos, cu care El ne-a îmbrăcat, dar de asemenea, noi trebuie să depunem tot efortul ca să devenim tot mai mult și să ne asemănăm cu chipul lui Hristos, nu-i așa? Drumul familiei spre neprihănire începe cu o chemare divină. Începe cu o chemare divină. Așa a început drumul familiei lui Avram și Sara, cu o chemare divină. A fost ideea lui Dumnezeu. Este chemarea lui Dumnezeu pentru mine și pentru tine, pentru familia ta și pentru familia ta, nu? Domnul i-a zis lui Avram, nu? Domnul zisese lui Avram: ieși din țara ta, din rudenia ta și din casa tatălui tău și vino în țara pe care ți-o voi arăta. Voi face din tine un neam mare. Iată că Dumnezeu este Cel care îi se arată lui Avram și îl cheamă și Dumnezeu este Cel care ne cheamă pe noi pe drumul acesta al neprihănirii. Este o chemare divină.
nu este ideea păstorului tău, nu este ideea altuia, ci pur și simplu este ideea lui Dumnezeu și porunca lui Dumnezeu pentru fiecare din noi. Și chemarea aceasta divină implică în primul rând o separare. O separare. Ieși din țara ta, din rudenia ta, din modul tău de viață păgân. Ieși din starea păcătoasă și pune-te deoparte pentru mine. Și aici aș putea să elaborez oarecum la o viață de sfințenie despre care auzim mereu și mereu vorbindu-se de la amvon, nu? Dar pentru că vorbim de familie, aș vrea să ating un punct care de obicei nu se prea atinge aici și s-ar putea să deranjez pe câțiva, dar nu este prima dată și nici ultima dată, nu? Zice, ieși din țara ta și din, ce scrie acolo? Rudenia ta. Wow! A te separa de familia lărgită, de cei care, deși te iubesc, pot să te încurce. Nu? Ne aducem aminte că Dumnezeu spune, de aceea va lăsa omul pe tatăl său și pe mamă sa. Și când Sami a avut nunta, așa m-am gândit, oare ce o să întâmple? Vai de mine, ce o să întâmple? A plecat feciorul meu de acasă și mi-am duc aminte că la nuntă am zis, singurul lucru care mi-aduc aminte de la nuntă, Sami, Emily, vă promit că nu o să mă bag niciodată în căsnicia voastră. Separă-te! Ieși! Dacă nu ne separăm de ceilalți, cu siguranță că vor apărea fricțiuni. Uitați-vă la Avram. Dumnezeu îi spune să iasă din rudenia lui. Și uitați ce scrie acolo, versetul 5. Avram a luat pe Sarai, nevastă sa, și pe Lot, nepotul său, fiul fratelui său. Ei bine, Lot numai probleme i-a cauzat lui Avram. Dacă ne gândim bine, numai probleme. Aflăm că mai târziu, Avram trebuie să se separe de Lot, nu? În următorul capitol, Avram parcă își aduce aminte de ceea ce Dumnezeu i-a spus și el singur îi propune lui Lot despărțirea. La un moment dat zice, să nu fie ceartă între mine și tine, între slujitorii mei, slujitorii tăi. Dacă tu iei la dreapta, eu iau la stânga, dacă tu la nord, eu la sud, nu? Trebuie să mergi pe picioarele tale, nu? Interesant este că doar și numai după despărțirea de Lot îi vorbește Domnul iarăși. Uitați ce spune Genesa 13 cu 14, pune-l te rog, pentru că nu l-am pe PowerPoint. Genesa 13 cu 14. Domnul a zis lui Avram, după ce s-a despărțit Lot de el, ridică-ți ochii. Acum, ce vreau să zic? Că nu sunt buni părinții tăi sau părinții ei? Nu, în niciun caz. De aceea, vedeți, eu la premarital counseling și toți care au făcut premarital counseling cu mine, ei știu recomandarea mea. Și le spun, măi copii, puteți să vă întrețineți. Da, pastore, cum să nu? Măi copii, vă rog frumos, și dacă nu vă puteți întreține, aici e California, nu stați nici cu părinții ei, nici cu părinții lui. I'm sorry, părinților. Sunt cazuri excepționale, sunt excepții. Sau dacă stați, faceți-i acolo o mother's quarter în spate, în curte, așa, o intrare separată. Să nu fie două femei într-o bucătărie, că se întâmplă ceva, se întâmplă niște explozii, nu? Așa este. Asta dacă se poate, nu? O separare. Separă-te. Ești familie, ai familia ta. Te duci înainte, nu? Stai de socrii tăi la 5 maile, atâta de departe încât să poți să-ți lași copilul, să-i spui, ok, noi mergem și după aceea vă lăsăm copilul și venim peste 2 zile și luăm copilul înapoi. Alright, mergem mai departe. Chemarea implică încredere. Chemarea Domnului implică încredere. O încredere în Domnul. Nu? Vino în țara pe care ți-o voi arăta. Este pentru prima dată când Domnul îi vorbește lui Avram. Avram are credință în Domnul. Crede chiar dacă Domnul nu îi dă o hartă precisă. Nu e așa? Noi când plecăm la drum, vrem să știm exact unde mergem, tot. Noi când plecăm în concediu, eu nici nu trebuie să mă îngrijesc de multe, pentru că Ionela face tot itinerarul. She takes joy in that. De ce?
Păi, nu mai bine să facă ea itinerarul. Dacă îl fac eu și nu-i place, după aia e problemă. Așa e. Dar dacă îl face ea, și atunci nu poate să nu-i placă, trebuie să-i placă. Și mie sigur îmi place. Nu? S-au dus fără o hartă, Domnul îi spune, ți-o voi arăta. Și este imposibil să nu ai o îngrijorare la început, dar, vedeți, eu mă uit acum la Avram și la Sara ca și noi căsătoriți, dar Avram avea 75 de ani când a ieșit din Haran și s-a dus înspre o țară pe care Domnul a spus că o va arăta. Trebuie să avem încredere unul în celălalt. Mă gândesc, Sara s-o fi gândit, auzi mă, Avrame, tu ești sigur că Domnul ți-a vorbit? Că știți, cu soția are nevoie de protecție, are nevoie de siguranță și ca să poți să o iei dintr-un loc, să o duci în altul. Și Sara se supune și Sara merge înainte după Avram. Ea ascultă pentru că își dă seama că Avram este un lider spiritual bun. Am o întrebare pentru bărbați, pentru soți, toți soții de aici. Când a fost ultima dată când ți-a vorbit Domnul? When was the last time God spoke to you? When was the last time? Și am o întrebare pentru soții. Când a fost ultima dată când ai ascultat de ceea ce Domnul ți-a vorbit prin soțul tău? O las aici, nu vă pun să-mi dați răspuns. Chemarea implică separare, chemarea implică încredere. Încredere unul în celălalt și încredere în ceea ce Dumnezeu spune și are de spus familiei tale și familiei mele. Și apoi chemarea implică închinare. Închinare. Versetele 6 la 8 ne spune cum Avram a zidit altare. De fapt, sunt 4 altare pe care Avram, de-a cursul vieții lui, 4 altare menționate în Biblie, că au fi construite mai multe. Dar, frați și surori, drumul spre neprihănire este marcat, este presărat cu altare. Oriunde Avram a mers, el a ridicat un altar în afară de Egipt. Acolo nu ni se arată că a ridicat niciun altar, pentru că o să ajungem acolo. Avram și Sara au trăit în corturi, dar au investit în altare. Au investit în altare. Și trebuie să investim în închinarea noastră, pentru că închinarea noastră trebuie să aibă prioritate în familiile noastre. Și ca și oameni avem tendința să cunoaștem toate detaliile cu privire la viitorul nostru, nu? Am vrea să știm ce se întâmplă, ne facem planuri. Și lui Avram, Domnul i-a spus, vino în țara care ți-o va arăta. Ei au știut, n-au știut destinația, dar au urmat direcția. N-au știut destinația, au urmat doar direcția pe care Domnul le-a dat-o. Vă aduceți aminte cei care sunteți trecuți așa puțin de vârsta mea, când ați venit în America cu bagajele și n-ați știut ce vă așteaptă. Mi-aduc aminte când am plecat la 2 săptămâni după ce ne-am căsătorit, ne-am luat bagajele și am venit, ne-am pus pe avion și am venit. Și Ionela s-a uitat la mine, mă, ăsta cred că știe ce face. Și eu mă gândeam la ea, nu prea știu eu ce fac. Pentru că să te duci într-o țară străină, să-ți asumi responsabilitatea și ca și soț, ca unul care trebuie să protejezi soția, ca unul care trebuie să iei decizii. Și când am ajuns prima dată în New York și mi-am dat seama că nu aveam un bilet din New York să zburăm la Chattanooga sau la Atlanta, cu toate că biletul era luat, dar eu habar n-aveam, și atunci m-am dus să mă duc la Amtrak. Ați fost vreodată cu Amtrak? Cu cine a fost vreodată cu Amtrak? Cu busul. Prima noastră călătorie în America a fost din New York până în Atlanta pe Amtrak. A luat vreo 16 ore călătoria aia. Și m-am dus să caut bilete. Pe Ionela am lăsat-o în aeroport cu toate bagajele. Nici acum nu mă iartă. Dar m-am dus să văd. Și am ajuns noaptea în New York, între zgârie nori, și nu era nimeni pe stradă și erau numai gunoaie din ele scoase afară. Și mi-am adus aminte de filmele de groază, de gangsteri, pe care le-am văzut eu în România. Și a venit o frică pe mine și am zis, Doamne, dacă mă prinde cineva aici și Ionela rămâne singură în aeroport și eu rămân acolo. Dar, vedeți, n-am știut multe. L-am avut pe Dumnezeu și n-ai știut multe, dar l-ai avut pe Dumnezeu. Și Dumnezeu dacă te-a chemat într-o țară, te-a dus, Dumnezeu este Cel care a avut grijă de tine. De ce? Pentru că întotdeauna ai avut această legătură cu Domnul. Drumul spre neprihănire începe cu o chemare divină și chemarea asta implică separare, încredere și închinare, văd eu aici din viața lui Avram. Apoi,
drumul spre neprihănire, și aici am să insist mai mult, întâlnește obstacole ascunse sau neprevăzute. Care familie? Ce familie nu are obstacole și provocări de-a lungul vieții? Știți, tinerii și când se căsătoresc, și eu când m-am căsătorit, și dumneavoastră când v-ați căsătorit, noi ne-am uitat la alte familii și am văzut cum se certau alții. Și am văzut pe mama și pe tata câteodată că mai... Și am zis, eu, la mine în casă, niciodată, eu o să fiu soțul perfect. Și Ionela cred că a zis că ea e soția perfectă. Și mi-am dat seama cât de imperfect sunt în luna de miere deja. Mi-am dat seama cât de imperfect sunt în drumul spre America. Și ți-ai dat seama cât de imperfect ești. Și n-am știut, habar n-am avut ce obstacole și bine că nu le știm, nu le cunoaștem obstacole. Ce te-ar ajuta să știi că anul viitor o să ai o boală, Doamne ferește? Nu te-ar ajuta cu nimic. Ai trăit cu sabia lui Damocles deasupra capului, nu? Și haideți să ne uităm la câteva obstacole pe care le-am desprins din viața lui Avram și al Sarei. Primul obstacol și poate cel mai des întâlnit pentru noi și pentru tinerii căsătoriți este obstacolul foametei sau a lipsei materiale. Nu? Versetul 10, eu m-am oprit la versetul 9, dar versetul 10 spune: a venit însă o foamete în țară și Avram s-a pogorât în Egipt ca să locuiască acolo pentru câteva vreme, acolo, căci era mare foamete în țară. Avram ajunge în Canaan, este locul pe care Dumnezeu i l-a promis și acolo vine o foamete. Este criză economică. Și reacția lui este una omenească. Reacția lui este una care poate ar fi reacția noastră fiecăruia. Trebuia să facă ceva pentru a rezolva problema. Și o rezolvă fără să-L consulte pe Dumnezeu. Nicăieri nu scrie că Dumnezeu i-a poruncit lui Avram să se ducă în Egipt. Pentru că în Canaan era foamete. Și ceva îmi spune că Avram a cam știut că nu-i bine să se mute în Egipt. Pentru că spune, s-a pogorât ca să locuiască definitiv pentru câteva vreme. Pentru câteva vreme. Și așa luăm și noi decizie și spunem, auzi, știu că nu-i prea bine, dar pentru o vreme, pentru câteva vreme, o să mergem acolo, o să facem cutare lucru, nu? Și, vedeți, este posibil ca în locul în care Dumnezeu te-a trimis și m-a trimis, adică în Canaan, să ai parte de lipsuri materiale, să vină probleme financiare, probleme datorită economiei, ți-ai pierdut jobul, nu? Și uneori criza ne împinge să ne coborâm în Egipt. Și în Biblie, Egiptul adesea simbolizează lipsa încrederii în Dumnezeu și încrederea în resursele omenești. Avem nevoie de resursele omenești. Avem nevoie de bani ca să ne întreținem. Avem nevoie. Sunt unele lucruri de care avem nevoie. Dar uitați ce spune, vorbeam de Egipt, că este simbolul încrederii în resursele materiale. Puneți, te rog, Isaia 31:1. Isaia 31:1. Uitați ce spune Dumnezeu prin vocea profetului Isaia. Vai de cei ce se pogoară în Egipt după ajutor. Se bizuiesc pe cai și se încred în mulțimea carelor și în puterea călăreților, dar nu privesc spre Sfântul lui Israel și nu caută pe Domnul. Frați și surori, poate sună over spiritual, ce spun eu, poate supra-spiritual. Dar foametea nu este o scuză sau o permisiune să părăsești locul promisiunii. Foametea nu este o scuză sau o permisiune ca să părăsești locul promisiunii. Pentru că Dumnezeu, dacă te-a trimis într-un loc, înseamnă că El are grijă ca să ai ceea ce-ți trebuie. Credința rămâne în țara promisiunii, chiar când pământul nu dă roade și chiar când economia merge prost, nu? Vreți să fac o aplicație practică? Să nu vă pună cineva să vă mutați în Texas sau în Chicago. Acum 4 săptămâni am fost în Chicago, eu nu știu cum trăiți voi acolo. Mi-era un frig de numai și el zicea, da, e cald, pastore, aici. E cald, da? Obstacolul foametei. Haideți să mergem mai departe. Obstacolul fricii. Obstacolul fricii. În Egipt se întâmplă un episod din viața lui Avram care nu-i face deloc cinste. Și știm de episodul și îl punctez din moment ce Biblia îl specifică, de ce să nu ne oprim și la acest obstacol. Când era aproape să intre în Egipt,
a zis nevestei sale, Sarai, iată știu că ești o femeie frumoasă la față. Când te vor vedea, egiptenii vor zice, aceasta este nevasta lui. Și pe mine mă vor omorî, iar pe tine te vor lăsa cu viață. Spune, rogu-te, că ești sora mea, ca să-mi meargă bine mie din pricina ta și sufletul meu să trăiască datorită ție. Avram, cum pune primul pas în Egipt, își dă seama ce greșeală a făcut. Știi când și-a dat seama? Atunci când a simțit frică. Mi-a și-a spus, ceva nu e în regulă. Am fugit de la foame, te-am venit aici, dar something is not okay. Mă gândesc că poate Avram a simțit așa și în aer, așa, un război spiritual. Și este frică și în loc să se întoarcă înapoi, mai face încă o greșeală și una mare, mare de tot. Din cauza că este frică să nu fie omorât, recurge la o soluție rușinoasă. O pune pe Sara în primejdie pentru a se proteja pe sine. Și îi spune, auzi, știu că ești o femeie frumoasă. Apropo, surorilor, câți ani a avut Sara când a intrat în Egipt? Vă spun eu, 65 de ani. Și era foarte frumoasă. Așa că să nu vă mai îngrijorați că vin ridurile, că... Și la 65 de ani ești tot foarte frumoasă. Pentru soțul tău, bineînțeles. Nu? Frica ne face să recurgem la minciuni. Păi, stai, pastore, că numai pe jumătate. O jumătate de minciună, tot minciună. Deci spune că ești sora mea, nu? Spune că ești sora mea. Și frica, noi știm din Biblie, frica alungă dragostea. Avram și-a iubit pe Sara, dar cred că atunci a lăsat iubirea la o parte, nu? El trebuia să pună binele Sarei înaintea binelui său, nu? Spune Biblia în 1 Ioan 4,18 că în dragoste nu este frică. Vedeți? Frica alungă dragostea. De multe ori facem lucruri care n-ar trebui să le facem, din cauza că ne este frică. Frica duce la egoism. Și la egoism noi, bărbații, ne pricepem cel mai bine, pentru că suntem prin firea noastră egoiști. Nu e așa? La marriage conference întotdeauna dau un exemplu banal. Banal. Știți, când mă duc în bedroom, câteodată îmi trebuie să mănânc un măr. Și mă duc și mi-aduc un măr și zice Ionel, dar mie nu mi-ai adus. Păi zic eu, nu mi-ai spus. Dar ea întotdeauna când se duce, mi-aduce și mie. Zice, uite ce ți-am adus. Așa sunt femeile, ele prin natura lor nu sunt egoiste, sunt altruiste. Dar noi parcă numai la noi ne gândim. Numai la noi ne gândim. Și de asta Biblia spune în Efeseni 5:25, bărbaților, iubiți-vă nevestele cum a iubit și Hristos biserica și s-a dat pe sine însuși pentru ea. Biblia ne învață să fim altruiști, nu? Și din Egipt, pentru că nu vreau să intru în amănunte, Sara este luată în curtea lui Faraon, în haremul lui Faraon. Bazat pe Biblie, vedem că nimic nu s-a întâmplat, pentru că Dumnezeu este Cel care a intervenit. Dar Avram și Sara se vor întoarce din Egipt mai bogați din punct de vedere material, dar mai săraci din punct de vedere spiritual. Pune-te, rog, Genesa 13:1. Genesa 13:1. Avram s-a suit din Egipt, în sfârșit. După ce Faraon i-a tras o mustrare și a spus, eu parafrazez traducerea lui Crinișor, nu ți rușine, Avram? Tu ești pocăit? Un păgân l-a tras puțin așa la răspundere. Tu ești pocăit și tu ai făcut așa ceva? Să minți tu, Avrame? Și zice, Avram s-a suit din Egipt în țara de la miază zi, el, nevastă sa și tot ce avea împreună cu Lot. Du-te la următorul, versetul 2. Avram era foarte bogat în vite, în argint și în aur. Era mai bogat material, dar era sărac din punct de vedere spiritual. Aplicație pentru noi. Eu nu cred că cineva ar face ceea ce Avram a făcut. În niciun caz. Nu. Dar trebuie să învățăm principiul. Că frica ne împinge să facem lucruri, așa cum spuneam, lucruri la care nici nu ne-am gândit că le facem. Oricât de grozav ne-am crede noi, bărbații, responsabilitatea care apasă pe umerii noștri de multe ori generează frică. Bineînțeles că noi pozăm că avem totul în control. Dar în interiorul nostru
În interiorul nostru avem această frică, pentru că avem responsabilitatea ca să protejăm familia. Și din nefericire uneori se recurge la lucruri care nu ne onorează. Frica întotdeauna, și este oarecum un principiu, frica deseori ne cere să sacrificăm pe altcineva pentru ca noi să fim în siguranță. Sacrificăm pe altul, pentru că nu fiecare avem grijă de pielea noastră. Obstacolul foametei, obstacolul fricii, Dumnezeu să ne păzească de amândouă aceste obstacole, și apoi obstacolul nerăbdării. Obstacolul nerăbdării. Dumnezeu a făcut promisiuni lui Avram. La vârsta de 75 de ani, când a ieșit din Haran, Dumnezeu îi promite: seminției tale îți voi da țara asta, toată omenirea va fi binecuvântată datorită ție. Și promisiunea s-a împlinit după 25 de ani, frați și surori. După 25 de ani. Au fost ani lungi și grei, deoarece au pus la încercare răbdarea lui Avram și a Sarei. Și după 10 ani de așteptare zadarnică, în care Sara n-a rămas însărcinată, în care n-a venit copilul promis, nu? Sara își pierde răbdarea. Nu știu la voi cum se, de la noi cel mai rău cu răbdarea stă Ionela. Ok? Pe mine voi m-ați învățat răbdarea. Dar Ionela câteodată nu mai are răbdare și ea știe lucrul ăsta și eu încerc să o ajut, nu? Și Sara face un plan care s-a dovedit unul greșit, cu un impact imens asupra familiei ei și asupra omenirii întregi, nu? Și vine Sara și acum, eu parafrazez acum iarăși. Avram, am o idee. Apropo, când Ionela spune I have an idea, deci I fasten my seatbelt. Ce idee? Păi, este cărarea aia de hiking, unde trebuie să mergem. Zic, tată, n-ai idei mai bune așa să mergem cu mașina undeva? Nu. Am o idee. Ok, dar asta a fost o paranteză, nu? Avram, am o idee. Auzi, Avram, eu sunt bătrână, tu ești și mai bătrân, cu 10 ani mai bătrân decât Sara. Poate că tu n-ai înțeles bine ce ți-a spus Domnul. Eu i-am dat Domnului 10 ani termen. Atâta mi-am pus eu în minte, 10 ani. Dacă în 10 ani Domnul nu rezolvă, o să încerc eu să rezolvă, pentru că femeia întotdeauna are un plan, nu-i așa? Never underestimate the power of a woman and the plans of a woman. Întotdeauna femeia are un plan, nu? Și Sara spune, poate că nu eu trebuie să fiu mama biologică a fiului tău. Uite, avem aici o slujitoare, o slujnică. Vă întreb, din ce țară era slujnica aceea? Agar. Din Egipt, vedeți? Egiptul, ce ne face Egiptul? Intră la ea și o să avem un copil și copilul ăla să fie înfiat de mine și rezolvăm problema, știți? Vedeți, soțiile au o mare putere de convingere asupra bărbaților. Avram acceptă! Sara însă a regretat foarte mult fapta ei. A regretat right away, după câteva luni, după câteva săptămâni. Pentru că spune Genesa 16:4, pune-te rog, Genesa 16:4. Avram, el, a intrat la Agar și ea a rămas însărcinată. Când s-a văzut ea însărcinată, a privit cu dispreț pe stăpâna sa, pe Sarai. Și Sarai, versetul 5, a zis lui Avram, fiți atenți acum, cum lucrează așa câteodată, am sorry, e 8 martie, surorilor, și mai zic câte una așa, dar voi mă știți pe mine. Musafirii nu mă știu pe mine, da? Cei de acasă. Ce zice Sara? Asupra ta să cadă bajocura aceasta care mi se face. Eu însumi ți-a dat în brațe pe roaba mea și ea, când a văzut că a rămas însărcinată, m-a privit cu dispreț. Să judece Dumnezeu între mine și tine. Avram, it's your fault. Sigur că it's your fault, Avrame. Deci ai acceptat propunerea Sarei ca să faci ceea ce nu trebuie. Nevestelor, soțiilor, aveți grijă ce insistați asupra soțului, pentru că Dumnezeu, într-adevăr, trebuie să fiți supuse, dar Dumnezeu v-a dat o mare putere de influență asupra bărbatului. Whether we accept it or not. Soțiile noastre au o mare influență asupra noastră. De ce? Ele sunt tot timpul lângă noi. Ele ne șoptesc la ureche, nu? Vedeți ce înseamnă nerăbdarea? Încep să se certe. Nu eu îți de vină, tu ești de vină și Dumnezeu să judece între mine și tine, nu? Și astfel, la vârsta de 86 de ani lui Avram îi se naște Ismael. La 86 de ani lui Avram îi se naște Ismael.
Și până la urmă ajunge ca să alunge pe Isaac și pe Agar în pustie. Greșeala mare. De ce? Nerăbdare. În viața de familie de multe ori suntem obligați să așteptăm. Și Avram a trebuit să aștepte 25 de ani. Dacă nu mă înșel și este un public knowledge, fratele Nelu Brie, nu? Fratele lui Lidia Terla, a așteptat 25 de ani. Când și-a pierdut orice speranță că o să mai aibă un copil, Dumnezeu a binecuvântat cu un copil. Nu este asta un lucru extraordinar? Nu? Și datorită nerăbdării, poate Dumnezeu ți-a promis ceva și nu mai ai răbdare. Și atunci îți pierzi răbdarea și apelăm la scurtături, nu? Facem shortcuts, nu? Dar în căsnicie, și aș vrea să medităm la lucrul acesta, în căsnicie, scurtăturile nu scurtează timpul, ci prelungesc vindecarea, prelungesc agonia. We do a shortcut and then we suffer. După aceea plătim prețul. Faptul că promisiunea nu s-a împlinit nu înseamnă că te-ai căsătorit cu persoana greșită, nu înseamnă că nu-i voia Domnului, că n-a fost voia Domnului sau că Dumnezeu și-a uitat promisiunea. Nu. Vorbiți amândoi. Identificați promisiunea care v-a făcut-o Domnul și apoi rugați-vă Domnului să vă dea și răbdare și să aducă Domnul la împlinire promisiunea. Obstacolul nerăbdării. Haideți să avem răbdare. Vrem totul. Nu știu, mă uit la generația asta tânără și spuneam și cu altă ocazie, vor în următorul an după ce s-a căsătorit să aibă deja și casă și mașină și toate să le vină așa, right away. Well, am avut casă după câți ani era? 10 ani? Asta nu înseamnă că 10 ani trebuie să aștepte, dar parcă vrem totul dintr-o dată să ne se întâmple, că America e țara tuturor posibilităților. Nu? Obstacolul nerăbdării. Apoi obstacolul îndoielii. The obstacle of doubt. Vine îndoiala. Vedeți, în Genesa 18, știți bine istoria, 3 bărbați vizitează cortul, hai să zicem cortul lui Avram. Și Avram este ospitalier, le dă de mâncare și unul din ei zice, unde este Sara? Și zice, uite un cort. Și în Genesa 18:10, unul dintre ei a zis, la anul, pe vremea aceasta, mă voi întoarce negreșit la tine și iată că Sara, nevastă ta, va avea un fiu. Zice că Sara asculta la ușa cortului care era înapoi a lui. Adică, tradus în românește, se uita pe gaura cheii să asculte, că era curioasă. Nu? Femeile sunt curioase. Oare ce spune Domnul? Și spune versetul 11, Avram și Sara erau bătrâni, înaintați în vârstă și Sarei nu-i mai venea rânduiala femeilor. Sara a râs în sine, zicând, acum când am îmbătrânit, să mai am pofte, Domnul meu, bărbatul meu, de asemenea, este bătrân. Sara se îndoiește. Anii au trecut și la vârsta de 99 de ani, când se face această promisiune, peste un an Sara va naște, Sara aude și râde, să am eu copil la 90 de ani. Păi o să fiu direct străbunică, nu bunică. Nici măcar mamă, nu? Și este un lucru pe care întotdeauna îl punctez, poate l-am mai punctat, sunt sigur că l-am punctat, dar vreau să îl punctez așa. Uitați ce zice, Sara a râs out loud, a râs tare, s-a auzit? Nu. În sine, zicând tot în sine, în gândul ei, acum când am îmbătrânit să mai am pofte, Domnul meu, bărbatul, de asemenea este bătrân. Surorilor, Sara și în gând, când se gândește la soțul ei, îl numește Domnul meu. Nu zice ăsta al meu, bătrânul ăsta, mototolul ăsta, nătărăul ăsta. Și în gând. Și de asta Petru, când o dă de exemplu pe Sara, să fiicele ei v-ați făcut, ca Sara, zice, care numea pe Avram Domnul meu. Și mi-aduc aminte că o singură femeie care nu mai este între noi, când vorbea de soțul ei, zicea Domnul meu, sora Victoria Ognean. Când vorbea de fratele Ovian, zice Domnul meu. Domnul meu. Sara se îndoiește, a râs
Și a râs nu pentru că, poate că noi zicem că este râsul îndoiele, dar poate că nu pentru că nu credea în Dumnezeu. Ea credea în Dumnezeu, dar pentru că poate că a crede în împlinirea promisiunii îi provoca durere. Doamne, lasă-mă, nu mă mai necăji. Nu mai promite ceva care de atâta timp am așteptat și nu s-a împlinit, Doamne. 24 de ani am așteptat și acum când, din punct de vedere biologic, nu se mai poate, Doamne, acum crezi că se mai întâmplă? Frați și surori, îndoiala Sarei însă nu a anulat promisiunea lui Dumnezeu, ci a făcut ca împlinirea acestei promisiuni să fie și mai măreață, și mai grozavă. Acum, eu nu știu care este promisiunea care ți-a făcut-o Dumnezeu ție și soției tale, habar n-am, pentru casa ta. Nu știu care este îndoiala ta, care și poate că în exterior pari cel mai grozav și ești ok și vrei să pari bine, habar n-am. Dar poate că în inima ta poate râzi ca și Sara, așa e râsul acela ironic, nu se mai întâmplă nimic. Gata, mi-am pierdut orice speranță, nu se mai întâmplă nimica. Sau poate că în inima ta plângi, pentru că Dumnezeu nu și-a împlinit promisiunea. Vreau să îți spun, bazat pe cuvântul lui Dumnezeu, nu te îndoi de promisiunea pe care Dumnezeu ți-a făcut. Amen? Pentru că Dumnezeu are o promisiune și pentru tine și pentru casa ta. Dumnezeu n-a anulat promisiunea și chiar dacă ai greșit, chiar dacă te-ai mai îndoi câteodată, promisiunea Lui rămâne în picioare. Sunt 4 obstacole pe care le-am enumerat aici, nu? Obstacolul foametei, obstacolul fricii, obstacolul nerăbdării, obstacolul îndoielii. Toate aceste obstacole vin în viața noastră de familie. Și vreau să închei, punctul 3 e mai scurt puțin. Întâlnește obstacole neprevăzute, drumul spre neprihănire, dar apoi conduce la o binecuvântare reală, la o adevărată binecuvântare. Am spus reală deoarece aș vrea să punctez că adevăratele binecuvântări ale lui Avram și a Sarei n-a fost faptul că au fost bogați. De fapt, vedeți care e diferența între Avram și Sara și noi? Haideți să recunoaștem că am venit în America pentru o viață mai bună. N-am venit neapărat să ne pocăim mai bine, că ne puteam pocăi în România. N-am venit pentru o viață mai bună. Dar dacă ne uităm bine, dacă mai citim încă o dată începutul capitolului 12, spune că Avram avea boi și vite, avea cire, avea tot ce trebuie în Haran. Nu pentru bogăție l-a scos Dumnezeu pe Avram și pe Sara din Haran. Nu pentru bogăție. Ci i-a scos de acolo pentru a-i binecuvânta cu adevărat. Erau bogați, dar nu asta a fost adevărata binecuvântare pe care a promis-o Dumnezeu. Binecuvântarea a fost dată prin venirea lui Isaac. Și despre Isaac am vorbit luna trecută, nu? Când am vorbit despre jertfirea lui Isaac, despre închinarea lui Avram pe muntele Moria, nu? Dar am punctat doar 2 lucruri care sunt cele 2 binecuvântări pe care eu le-am extras. Sunt mai multe, bineînțeles. Prima este credința care râde la urmă. Credința care râde la urmă. Știți, noi avem o vorbă. Cine râde la urmă, râde mai bine, nu? Sara a râs când a auzit promisiunea, a râs în interiorul ei, în sine. Dar în capitolul 21, versetul 6, pune-te rog, Sara râde de bucurie. Aici Cornilescu nu traduce bine. Uitați ce zice Cornilescu. Și Sara a zis, Dumnezeu m-a făcut de râs, oricine va auzi va râde de mine. Dar uitați care este de fapt traducerea adevărată. Și Sara a spus, Dumnezeu m-a făcut să râd și toți cei care o să audă vor râde împreună cu mine. Vor râde împreună cu mine. El îți aduce o bucurie pe care tu n-ai mai experimentat-o înainte. Și îți transformă râsul acela al îndoielii în râsul bucuriei. Și Sara este atât de entuziasmată încât îi pune numele fiului ei Isaac, care înseamnă el râde sau cel ce râde. Isaac. Râsul acesta, credința care râde la urmă. Dragul meu, Dumnezeu este acel care își împlinește promisiunile față de tine și credința întotdeauna râde la urmă.
chiar dacă uneori suspină credința, chiar dacă uneori trebuie să aștepți, la urmă vei zâmbi, pentru că și Dumnezeu îți aduce pe buze acel zâmbet. Uneori râdem de promisiunile lui Dumnezeu, dar când Dumnezeu lucrează, râdem de bucurie, vom zâmbi de bucurie. Și apoi, o altă binecuvântare pe care am văzut-o aici este moștenirea care nu se măsoară în bani. Moștenirea care nu se măsoară în bani. În textul pe care l-am citit în Genesa 12:3, spune cuvântul lui Dumnezeu: voi binecuvânta pe cei ce te vor binecuvânta și voi blestema pe cei ce te vor blestema și toate familiile pământului vor fi binecuvântate în tine. Cu alte cuvinte, Avrame, Sara, veți lăsa o moștenire după voi care nu se măsoară în bani, care se măsoară în altceva, în ceea ce este important, în valută cerească, dacă vreți. Și aceeași promisiune o face Domnul, și nu mai citesc, imediat după ce Avram se duce pe munte cu fiul său Isaac și este gata să jertfească fiul, având credința că Dumnezeu poate să-l învie din morți. Și după aceea, îngerul Domnului a chemat a doua oară din cerul pe Avram și a zis: pe mine însumi jur, zice Domnul, pentru că ai făcut lucrul acesta și n-ai cruțat pe fiul tău, pe singurul tău fiu, te voi binecuvânta foarte mult și îți voi înmulți foarte mult sămânța. Se repetă binecuvântarea. Frați și surori, când ne uităm la Avram și la Sara, la familia lor, realizăm ceva foarte important. Ei n-au fost niște oameni perfecți. N-au fost niște oameni perfecți. Au avut momente de frică, au avut momente de îndoială, au avut momente în care au încercat să ajute promisiunea lui Dumnezeu. Sara a râs, Avram a ezitat și chiar a apelat la minciuni uneori. Asta nu înseamnă că trebuie să apelăm la minciuni, nu. Și totuși Dumnezeu nu i-a abandonat. Indiferent care este starea familiei tale, indiferent cum este soțul tău sau soția ta, dragul meu, promisiunea lui Dumnezeu rămân în picioare. Nu trebuie să cazi pe drumul spre neprihănire. Neprihănitul de 7 ori se ridică, nu-i așa? Ne ridicăm și mergem înainte. Pentru că moștenirea care au lăsat-o după ei n-a fost perfecțiunea, ci moștenirea care au lăsat-o după ei a fost credința care se întoarce mereu la Dumnezeu. Și anii au trecut. Și cortul Sarei și al lui Avram s-a mutat din loc în loc, pentru că au fost străini și călători în lumea aceasta, așa cum suntem noi străini și călători în lumea aceasta. Au îmbătrânit, părul lor a albit și într-o zi au plecat din lumea aceasta. S-au dus, au rămas pe paginile Scripturii. Dar credința lor n-a murit. Credința lor s-a transmis la Isaac și de la Isaac la Iacov și de la Iacov mai departe. Și la un moment dat s-a născut Domnul Iisus Hristos, a venit pe lumea aceasta. Și de la Domnul Iisus Hristos s-a transmis credința și noi suntem beneficiarii credinței lui Avram și Sara. Pentru că toate neamurile pământului sunt binecuvântate datorită lui Avram și Sara. Este această ștachetă, această făclie a credinței care s-a transmis din generație în generație. Și acum întrebarea pentru noi se pune următoarea. Pentru că textul acesta n-a fost despre Avram și Sara. Textul acesta trebuie să fie despre mine și despre tine. Despre casa mea și despre casa ta. Tu ce vei lăsa în urmă? Casele noastre vor rămâne altora. Banii pe care am agonisit se vor duce, lucrurile noastre se vor împărți, numele noastre vor fi uitate, copiii noștri își vor aduce aminte, poate nepoții noștri. Dar există ceva care merită și aceasta este moștenirea credinței. Și poate vei auzi odată pe fiul tău spunând: tatăl meu s-a rugat. Și poate vei auzi vreodată pe fiica ta spunând, poate când ești bătrân, poate acum nu-și dă seama: sunt aici pentru că mama mea s-a rugat. Și poate vei auzi odată o generație care spune: noi ne-am ridicat și am clădit pe umerii generației care au venit. Este așa de important ca să investim în noua generație. Aseară am avut această gala și vă spun așa cu o doză de tristețe, nu o luați ca o mustrare. M-aș fi așteptat să fie mai mulți la această gală, mai mulți care să pună umărul, pentru că ceea ce Dumnezeu a făcut aici la Agape, reușind să, după 15 ani, să putem să înființăm o școală, este ceva extraordinar, nu este datorită nouă. Și m-am uitat în jur și am văzut că au fost atâția care puteau să vină acolo, să sprijine lucrarea și n-au venit. Dar
mă gândesc că anul viitor o să vină mai mulți. De ce? Pentru că trebuie să lăsăm ceva în urma noastră. Cea mai mare moștenire pe care o putem lăsa după noi nu este o casă. Nu sunt banii, nu sunt mașinile. Cea mai mare moștenire pe care o lăsăm este credința vie în Dumnezeu. Și aș vrea ca și copiii tăi și copiii mei, când își vor aduce aminte de noi, să spună, tata și mama au fost niște oameni ai credinței. Pentru că într-o zi vom pleca și noi. Dar întrebarea se pune, va pleca și credința cu noi? Sau va merge mai departe prin copiii noștri? Drumul spre neprihănire. Drumul spre neprihănire începe întotdeauna cu o chemare a lui Dumnezeu. Drumul spre neprihănire este întâmpinat de obstacole, multe. Dar drumul spre neprihănire aduce și ne conduce la adevărata binecuvântare. Și binecuvântarea aceasta vrea să o dea Dumnezeu. Și așa cum Avram și cu Sara sunt aici puși, uitându-se în viitor, aș vrea să te uiți în viitor și vreau să spun că promisiunile lui Dumnezeu sunt da și amin pentru casa ta și pentru casa mea. Amin. Domnul să te binecuvinteze.